George Coșbuc. Nunta zamfirei. E lung pământul, baelat, dar ca săgeată de bocat, nici astăzi domn pe lume nu-i. Și avea o fată, fata lui, icoană într-un altar s-o pui, l-a închinat. Și dacă a fost pețită des, e lucru tare cu înțeles. Dar dintre al prinților și rag, câți au trecut al casei prag, de bună seamă, cel mai drag a fost ales. El, cel mai drag, el a venit dintr-un afund de răsărit, un prinț frumos și tinerel, și fata s-a îndrăgit de el, că doar tocmai Viorel i-a fost menit. Și s-a pornit apoi cuvânt, și patru margini de pământ, ce strimte au fost în largul lor, când a pornit să alerge în zbor, acest cuvânt mai călător decât un vânt. Ca ieri, cuvântul din vecini s-a dus ca astăzi prin străini, lăsând pe toți, din cât afund o mie de crăime ascund, toți craii multului rotund de veste plini. Și atunci, din tron s-a ridicat un împărat după împărat, și regii în purpur s-au încins, și doamnele grăbit au prins să se gătească din adins ca niciodată. Iar când a fost de s-a împlinit ajunul zilei de nuntit, din munți și văi, de peste mări, din larg cuprins de multe zări, nuntași din 90 de țări s-au răscolit. De cum a dat în fapt de zori, veneau cu fete și feciori, trăsnind rădvanele de crai, pe nete de poteci de plai, la tot rădvanul patru cai, ba patru sori. Din fundul lumii, mai din sus, și din zorit, și din apus, din cât loc poți gândind să bați, venit au roiuri de împărați, cu stemă în frunte și îmbrăcați, cum astăzi nu-s. Sosit era bătrânul Grui, cu sanda și rusanda lui, și Ținteș, cel cu trainic rost, cu lia lui sosit a fost, și Bardeș, cel cu adăpost, prin munți sâlhui, și alții, doamne, drag alint de trupuri prinse în mărgărint, ce fete dragi, dar ce comori pe rochii lungi țesute în flori, iar hainele de pe feciori sclipeau de argint. Voinicii cai spumau în salt și în creasta coifului înalt, prin vulturi vântul viu vuia, vreun prinț mai tânăr când trecea, cu-n braț în șolt și pe prăsea cu celălalt. Iar mai spre amiazi, din depărtări, văzutul s-a crescând în zări, rădvan cu mire, cu nănași, cu socri mari și cu nuntași, și 90 de feciorași veneau călări. Și ca la mândre nunți de crai, ieșita în calea lesa lai, desfetnici mulți și mult popor, cu muzici multe în fruntea lor, și drumul tot era covor de flori de mai. Iar când alaiul s-a oprit și paltin crai a stărostit, a prins să sune sunet viu de treasc și trâmbiți și de chiu, dar ce scriu eu? Oricum să scriu, e neîmplinit. Și atunci, de peste larg pridvor, din dalbia tac de foișor, ieși zamfira în mers isteț, frumoasă ca un gând răzleț, cu trupul înalt, cu părul creț, cu pas ușor. Un trandafir în voi părea, mlădiul trup îl încingea un bru de argint, dar toată în tot, frumoasă cât eu nici nu pot, o mai frumoasă să-mi socot cu mintea mea. Și ea, mergând spre Viorel, de mână când a prins-o el, roșind, s-a zăpăcit de drag. Vătavul a dat semn din steag și atunci porniră toți și reag încetinel. Și în vremea cât s-au cununat, s-a întins poporul adunat să joace în drum după tilinci, feciori la 10 fete, 5, cu zdrângăneii la opinci, ca-n port de sat.
trei pași la stânga linișor și alți trei pași la dreapta lor, se prinde mâini și se desprind, se adună cerc și iar se întind și bat pământul tropotind în tact ușor. Iar la ospăț, un râu de vin, mai un hotar tot a fost plin de mese și tot oaspeți rari, tot crai și tot crăiese mari, alăturea cu ghinărari de neam străin. A fost atâta chiu și cânt cum nu s-a pomenit cuvânt. Și soarele mirat sta în loc, că l-a ajuns și acest noroc să vadă el atâta joc pe acest pământ. De-ai fi văzut cum au jucat copilele de împărat, frumoase toate și întrulpi, cu ochi cireți ca cei de vulpi, cu rochii scurte până în pulpi, cu păr buclat, și principi falnici îndrăzneți, de-al căror buzdugan isteți, perit au zmei din iaduri scoși. Te-ai fi văzut jucând voioși și feți voinici și feți frumoși și logofeți? Ba Peneș împărat, văzând pe barbă cot piticul, stând pe un gard de alături privitor, l-a pus la joc și între popor sărea piticul într-un picior de nu-și da rând. Sunt grei bătrânii de pornit, dar de-i pornești sunt grei de oprit. Și s-au pornit bărboșii regi, cu sfetnici învechiți în legi, și 40 de zile întregi au tot nuntit. Și vesel, mugur împărat, ca cel din tâi s-a ridicat, și cu paharul plin în mâini, precum e felul din bătrâni, la orice chef între români, el a închinat. Și a zis, cât mache prin livezi, atâția ani la miri urez. Și un prinț la anul, blând și mic, să crească mare și voinic, iar noi să mai jucăm un pic și la botez.